rușine pentru ceea ce ai trăit, pentru cum ai reacționat, pentru ceea ce simți, pentru că ai învățat că emoțiile tale sunt prea mult. Vinovăția că n-ai știut mai bine, că n-ai fost mama perfectă, că ai plecat sau că ai rămas. Perfecționism, masca ta cu care încerci să demonstrezi că ești în regulă, că ești perfectă, dar adevărul este că te sufoci încercând să fii impecabil. Și toate asta doar ca să nu te mai simți defectă. Asta e o parte din ce ai purtat în tine. Straturi, ani întregi și da, ai avut și bucurii, dar durerea asta e cea care te-a condus din tăcere. Scrie ceapa mea dacă simți că și tu cari straturi ca acestea. Îți trimit un exercițiu simplu care nu o să le șteargă, dar o să te ajute să începi să le vezi.